Presencia vuestra, mucho, mucho feliz de paro, pero mucho, mucho feliz de su discreto chos. En otro periodo, en el grupo de la alba, yo le ha hecho que se parte chiamando en el toce la sua sfondo del 10 decembre. En otro periodo, en el en Romania, en cep se resune din nou cu putere gândurile frumoase și patriotice ale neamului nostru. Dați-ne voie să vă mulțumim pentru că încercăm să vă oferim o seară plină de evenimente din cele mai frumoase, cunoscute și, aș putea spune, sfinte cântece ale acestui popor. Cenacul Lumină Lumină își va începe concertul în câteva clipe, având deosebită bucurie de a vă anunța. Pentru cei care ne cunoaște, suntem un grup misionar care, cu înaltă binecuvântare a înaltă din Mitropolit Laurențiu și cu dragostea a fost liderat de Trinitas care încă de la primul concert a fost inițiatorul acestui grup, Cenacul Lumină Lumină, am plecat în țară și în străinătate, astăzi vin la manifestarea numărul 475. Am fost în sate, am fost în orașe și pretutindeni am vorbit despre două lucruri esențiale. Dragostea de neam care nu trebuie să dispară, vedeți în ce perioadă grea ne aflăm, că trebuie să strângem râurile și să reînvățăm a ne comporta românește cu demnitate și dragostea față de Sfânta Biserică, având-o în inima noastră pe Maica Domnului, Preacurată Născătoare de Dumnezeu, care ne aduce evlavie în suflet și ne dă forță și eram tuturor. De aceea, permiteți în numele strămoșilor noștri să luăm și noi cuvântul astăzi, să vi-l aducem în fața dumneavoastră, să vă invităm să cântați, să vă simțiți liberi. Noi trebuie să ne simțim liberi cu mult curaj în România, chiar dacă v-am spus, o parte din neamul nostru se află astăzi în gânduri grele, în gânduri care poate nu sunt cele mai fericite și productive pentru viitorul copiilor noștri și a celor care simt și trăiesc românește. Dar noi existăm. Strămoșii noștri sunt vii și se adaugă lângă noi. Pentru început, așa cum este firesc, așa cum începem.